și bine am regăsit la un nou videoclip. Este partea despre cele mai bune dulciuri din România. După am încercat, eu am editat videoclipul, primul videoclip l-am editat pe calculator și nu știu ce mi s-a pus, că am mai făcut un videoclip, numai că încă nu l-am băgat în schițe și nu, s-a schimbat titlurile și s-a ajuns, a pus cele mai ciudate dulciuri. Testez cele mai ciudate dulciuri sau ceva de genul cu ciudate. Dar trebuia să spună testez cele mai bune dulciuri, cele mai populare. Ok, da, astăzi voi face partea a doua, testez cele mai bune dulciuri. Filmez, bineînțeles, cu o camera, pentru că se filmează cu camera de clipurile mele. Înțeleg alții pe care îl filmează cu telefoanele sau nu. Și eu mai filmez în uneori. Primul sunt niște biscuiți, se numesc Oreo. Și așa arată Oreo. Uite așa de drăguț și fabulos, adică, da. Tocmai ce am făcut o provocare și am spart un ou și trebuie să mă spăl pe mâini pentru că e foarte tare. Am spart un ou cu fruntea și la mine în cameră, glumesc, dar la mine în cameră doar că am pus iarăși alte chestii și i-am. Revin imediat, stați puțin, dar... Este carantina, așa că avem nevoie de ăștia, de un pic de ăsta. Pun un pic pe mâini pentru că na. Este roșu la mână de la Jumbo, e foarte bun, adică inclusiv, da, e tapet, dacă mă întrebați. Da. Da. Ok, începem cu Oreo pentru că să vedem Oreo, ce gustos are. De fapt, eu am mai gustat Oreo, ce pun aici. Foarte bun. Foarte bun. Da, mereu facem filmituri pe masă, da. Da. Foarte bun. Mai sunt niște dulciuri în România pe care se spun că sunt foarte bune. De fapt, și sărat un pic, da. De fapt, nu este foarte sărat, este un pic sărat. Se numește Bomber. Albastru. Vreau să deschid. Ei sunt de la Cio Chips, după cum se dau Cio Chips aici în jos. Foarte bun. N-are nimic înăuntru. Da. Următoarea este o ciocolată albă. Și este una foarte, foarte bună. Deși cred că am încercat-o și în video celălalt. Se numește Rafaelo, este o ciocolată albă foarte bună, o inimă de migdală are înăuntru, pe mine o inimă foarte bună. Să știți că nu sunt promovată să fac așa ceva,
Nu, dar, cum să vă zic eu mi-am dorit să fac acest video, deci nu-s promovată, să nu-mi dă nimeni bani să gust aceste dulciuri. Deci, cam acesta a fost videoul de astăzi. Nu uitați să vă abonați, să dați un like și un subscribe. Nu știu cum să mai pun cutia. Dacă vă plac videoclipurile mele. Cu voi a fost Adem.